fondată la 1896, această școală de reper internațional, Școala Băimăreană de Pictură, așa ca fenomen general, pentru că ea s-a numit în diverse forme, în complexa ei existență, creează un patrimoniu arhitectural și creează și un patrimoniu care se răspândește peste tot în lume. Vorbim în primul rând de acele lucrări de artă care au plecat, au circulat peste tot și cu precădere după anii 90, pentru că acest fenomen a fost oarecum ascuns o bună perioadă de timp, începând cu anii 50 până în anii 90 nu s-a prea vorbit. După anii 90 vorbim tot mai mult de existența acestei școli de pictură, școală liberă de pictură, care la vremea respectivă a fost un fenomen foarte, foarte puternic, pentru că aveam de-a face cu un contrapunct la direcția academismului, știut fiind că a fost tot ce a fost nou și tot ce propuneau artiștii ca și discurs vizual, ca și discurs estetic, ca și discurs conceptual la acea vreme, vorbim de sfârșit de secol XIX, început de secol XX, era altceva decât academismul. Academismul, sigur că n-a fost anulat, dar peste tot în Europa au apărut aceste tendințe ale artiștilor de a se elibera de niște repere deja foarte stricte. Și Baia Mare este unul dintre aceste bune exemple, pentru că a fost un mediu propice și un orășel micuț care i-a găzduit, i-a primit în casele lor. Și așa, încetul cu încetul s-a dezvoltat acest demers care a avut continuitate timp de 120 de ani, 121 de ani în acest an, sigur că nu sub forma în care s-a născut. Mi-am dorit să fac ceva pentru artiști, pentru că de studentă simțeam că artistul trebuie să fie ajutat, artistul trebuie să fie coordonat, să-i se ofere condițiile de lucru optime, să poată să fie susținut și sprijinit, pentru că el are o latură personală, o lume a lui în care el creează. Iar aceste condiții optime îi se pot crea de către cineva cine totuși este din interior și înțelege cererea sau nevoia artistului. Pentru acest lucru am avut șansa de a avea la Baia Mare acest frumos subiect și provocator, Colonia Pictorilor. Nu fiecare breaslă din Baia Mare, de fapt niciuna din breaslele băimărene nu are această frumoasă șansă, această frumoasă istorie, acest background puternic. Și sigur că datorită trecutului și datorită patrimoniului care există aici la Baia Mare de mai bine de un secol, noi suntem aici și am avut acest cadou și acest dar de a putea să avem un subiect de studiu, un subiect unde putem să ne aplicăm cunoștințele. Și a fost o echipă foarte frumoasă care a lucrat la acest amplu proiect. O echipă de la care am învățat enorm de multe lucruri, pentru că este exact ca și într-o orchestră unde am făcut mii de repetiții, au fost mii de disensiuni, mii de consensuri, mii de puncte de vedere. Până la urmă vedeți că orchestra sună frumos și până la urmă partitura este bine calată, să spun așa, pe subiect. Pentru municipiul Baia Mare este o realizare destul de mare. Cred că în ultimii ani asemenea proiect de asemenea anvergură nu a avut loc, în afară de turnul lui Ștefan din Piața Cetății și Piața Cetății de fapt. Câte lucruri s-ar putea spune despre un proiect la care am început să lucrăm acum 8 ani de zile. În primul rând, de a convinge comunitatea artiștilor că acest loc merită mult mai mult. El trebuie să renască. A fost un proiect de suflet al firmei noastre, începând să facem teme de proiectare pentru diplome de licențe, pentru arhitecții studenți care terminau facultatea.
Am încercat să facem niște studii de fezabilitate înainte de a virusa primăria. Cam 4 ani de zile ne-am luptat în zadar. V-aș putea să spun că cel mai tare m-a deranjat că lucrurile n-au început dinăuntrul lor, cum era și firesc să înceapă oarecum din inima artiștilor să vină această reînnoire a coloniei sau o renaștere a coloniei, așa aș putea să spun. Din păcate nu s-a întâmplat așa, dar a mers înainte, lucrurile au început să meargă pe făgaș bun datorită președintelui AP-ului Laurea Ghinea, care, având și șansa de a fi consilier, a încercat să ducă această luptă până la sfârșit, ca orașul să finanțeze această lucrare frumoasă de restaurare și reabilitare a coloniei pictorilor. Finanțarea pe acest proiect de reabilitare s-a făcut în integralitate din bugetul local, vorbim de 3 milioane, mai bine de 3 milioane de euro. Ne-am asumat împreună cu toți cei care gândesc și simt pentru Baia Mare să reabilităm colonia de pictură dintr-o alocare financiară, din bani care sunt ai băimărenilor, nu din finanțări europene, nu din alte surse, pentru că astfel vom ști și să apreciem, nu doar noi, ci și cei care vin în urma noastră, ceea ce au construit părinții și bunicii noștri, ceea ce astăzi am consolidat și dezvoltat noi și ceea ce vom lăsa moștenire celor care vor veni. Este un prim pas spre ceea ce înseamnă Baia Mare, oraș al artelor și culturii. Este pentru mine o onoare că am avut șansa, dată de către comunitatea băimăreană, să am această inițiativă de reabilitare a coloniei de pictură, să pot să ofer fondurile necesare împreună cu Consiliul Local pentru a reabilita toate clădirile de aici, dar și pentru a gândi, alături de artiștii plastici, parcursul viitor. Iar parcursul viitor este amprentat de dorința noastră de a avea în Baia Mare o academie de arte plastice, de arte vizuale, așa cum merită un astfel de oraș, un astfel de creuzet în care mai bine de 120 de ani s-au adunat oameni valoroși, artiști valoroși din întreaga Europa. Pot să spun că proiectul a decurs bine, s-a întâmplat în timp real, s-a întâmplat la termen și cu greutățile prin care trece orice proiect, pentru că există toate greutățile, dar și cu foarte multe mulțumiri și cu foarte multe lucruri pe care le-am învățat personal, pentru că se învață multe dintr-un asemenea proiect mare. E vorba de întâlnirea cu oamenii, întâlnirea cu artiștii, întâlnirea cu constructorii, întâlnirea cu proiectanții, întâlnirea cu administrația locală, întâlnirea cu necunoscutul, de fapt, pentru că despre asta vorbim. Și ce e foarte important e că fiecare a venit cu partea lui, cu cunoștințele lui, cu nevoile pe care le-a pus așa pe masă, adică un artist are nevoie de asta, a venit proiectantul a spus, da, dar arhitectural se poate rezolva așa, constructorul și-a dat soluțiile lui. Deci eu cred că s-a lucrat foarte cot la cot, cu toate discuțiile, cu toate tensiunile care au fost pe parcurs. Discursul estetic, dacă aș putea să-l numesc așa, al coloniei, când parcurgi cele 5 obiective, ar fi unul de natură să îți arate de fapt cronologia executării acestor construcții. Am folosit foarte mult material nou, contemporan, în toate extinderile pe care le-am făcut, să se poată destinde ce e vechi, ce e nou. Deci imaginea de astăzi a coloniei va fi exact acest discurs al formelor și materialelor.
arhitectura contemporană detașându-se de cea istorică prin și formă și materialitate, adică sunt construcții mult mai zvelte, învelite în corten, cam tot ce extindere are acest finisaj care l-am folosit, cortenul. Pe galeria principală ne-am dorit o fațadă organică care prin forma și desenul ei să se transpună în acest parc frumos, să fie integrată în parc și atunci tot desenul de pe fațadă de fapt este, așa cum spuneam, de natură organică, preia pădurea, parcul din colonie. Am găsit pe amplasament clădiri edificate în ere diferite, în ani diferiți, cu concepte structurale diferite. Mai mult, dispuse pe un teren extrem de prost. Înainte, aici era o mlaștină, deci terenul de fundare a clădirilor și clădirile în sine au suferit din această cauză, deci din lipsa fundațiilor și mai mult, suprapus peste asta și din lipsa unei verificări și a unor lucrări pe parcursul istoriei lor de renovare sau reabilitare sau de corectare a elementelor care s-au degradat. Partea de proiectare a trebuit să se adapteze zi de zi și pas cu pas cu ceea ce descopeream în momentul în care începeam lucrările aici, lucru care, sigur, a dus la anumite elemente de complexitate și de greutate în găsirea soluțiilor. Nu ne-a fost ușor pentru că bugetele nu ne permiteau o fațadă chiar cum ne-am fi dorit noi. Am început să vectorizăm acest desen de care vă spuneam, de la 1 milion de găuri pentru că costa foarte scump, a trebuit să mărim diametrul de la 1 cm la 1,5 cm și au ieșit 700.000 de perforări în fațadă și a fost mai bine ca preț și tot felul de picanterii ale proiectului pe care sunt convins că toți arhitecții le știu și le au în șantierele lor. Am avut de rezolvat soluții arhitecturale moderne și probabil că cel mai bun exemplu pentru aceste soluții ar fi realizarea fațadei la clădirea expozițională, pereți de beton și de metal care au fost efectiv agățați de structura existentă a clădirii. Sigur că pare simplu, sigur că pare o chestiune ușor de rezolvat, dar și aici au fost o mulțime de obstacole pe care a trebuit să le trecem. Pereții erau realizați din diverse materiale, în diverse etape. Mai apoi, greutatea elementelor arhitecturale puse, plăcile atașate de 8 cm din beton aparent, deci elemente grele. Ei bine, pentru asta a trebuit să găsim soluții ingenioase de rezolvare. Am făcut o structură, deci în spate este o osatură metalică fixată mecanic, deci cu buloane de structura existentă, peste care s-au agățat sau chiar se poate spune atârnat aceste elemente prefabricate din beton și din metal masiv. Ele se pot citi și dau un aspect arhitectural foarte interesant și avangardist acestei clădiri. Sălile de expoziție nu puteau fi utilizate pentru că erau improprii și din punctul de vedere al temperaturilor și din punctul de vedere al luminii, care nu era lumina potrivită. De ce? Pentru că nu aveam lumină artificială. Bineînțeles că colonia trebuia să arate bine și pe timpul nopții, numai pe timpul zilei, să fie un punct de atracție al orașului. Am vorbit cu specialiștii de la Philips, care ne-au ajutat și la realizarea iluminatului în piața cetății. Am început să facem niște studii cromatice împreună, să vedem cam ce s-ar potrivi în timpul iernii, să avem o lumină rece, în timpul verii poate o lumină caldă, să simți că toată galeria la un moment dat arde și se focusează totul acolo, să te atragă să intri în curtea coloniei, fiind totul puțin retras, dat fiind faptul că este acest par pe care lumea îl cunoaște bine, mai mult băimărenii decât cei care vor veni. Totul se întâmplă în plan secund și atunci oarecum
Trebuia și noaptea să scoți în evidență, să fie ceva care te atrage, ca să explorezi atelierele, bineînțeles, și galeria, care este punctul de atracție al coloniei. Am lucrat foarte bine, ca și pe alte proiecte, cu echipa de la Philips, pentru că există această sensibilitate pentru detaliu, există această deschidere tehnologică vis-a-vis de ceea ce aveam nevoie pentru a pune în valoare opera de artă. Este un lucru delicat, este un lucru cu care nu te întâlnești în fiecare zi și au fost răspunsuri chiar foarte, foarte interesante. S-a mers pe o colaborare progresivă, să spun așa, până când s-a ajuns la acest frumos rezultat. De data aceasta, proiectul propune oarecum o revigorare de care era nevoie, pentru că am avut cereri din partea instituțiilor culturale externe. Au fost întotdeauna solicitări către noi, pentru că aveam acest patrimoniu, dar nimeni nu știa, el există, dar nimeni nu știa că nu putem să găzduim artiști invitați din străinătate. De ce? Pentru că toate atelierele erau ocupate și nu de multe ori folosite. Sigur că acest proiect cuprinde o parte arhitecturală și estetică, dar cuprinde și o parte funcțională care modifică funcțiunile coloniei. Sigur că vorbim de rezidențe pentru artiști, dar sunt rezidențe pentru artiști invitați, vor fi ateliere care vor fi folosite pentru studiu și vor fi atelierele pentru artiștii locali. Dar doresc să accentuez faptul că acest loc se deschide către comunitate și acest loc va găzdui evenimente în Galeria de Artă care vor fi de altă talie. Deja vorbim de o galerie cu posibilități de organizare a unor discursuri multifuncționale. Deci de la concerte, la expoziții, la video performance-uri, la instalații, la tot ce se dorește, inclusiv parcul se poate folosi altfel, deja se poate utiliza în scopuri publice. Deci încercăm să revenim la ceea ce a fost acest fenomen, la importanța lui prin oamenii care vor veni, prin personalitățile care vor veni la Baia Mare și vor fi prezente, nu doar să fie un reper local și doar un reper de identitate locală, care sigur că da, trebuie să existe și este sănătos să-l avem, dar să nu uităm că această școală s-a născut din dorința și dintr-o altă nevoie, dintr-o altă deschidere. Apoi vreau să spun că a fost o grijă foarte mare vis-a-vis de nevoile unui artist. Artistul creează, nu există un program de lucru, artistul creează și locuiește în spațiul în care el există. Iar aceste ateliere sunt prevăzute și cu condiții de a locui, condiții de a trăi, tocmai și pentru artiștii din Baia Mare, dar și pentru artiștii invitați. Totodată, acest regim care ni-l propunem cu artiștii care vor veni din străinătate și nu numai, este de a asigura condițiile de lucru și artistul va lăsa opera și creația lui orașului. Sigur că o altă chestiune, o altă întrebare care se leagă de acest proiect este Galeria de Artă, o galerie deja cu repere contemporane, așa cum vă spuneam înainte, odată prin optimizarea simezelor, optimizarea spațiilor expoziționale, optimizarea luminii, pentru că opera de artă, dacă nu este luminată corespunzător, ea nu există. Opera de artă trăiește prin lumina artificială, prin lumina naturală, prin existența celor două în paralel. Sigur că fiecare sală în parte are o anumită formă de lumină, o lumină care este propice și este gândită special pentru lucrarea de artă. Astăzi ne găsim într-un complex de clădiri noi în care primăria a investit enorm. Adică enorm în sensul, în comparație cu ceea ce s-a investit în trecut. Deci orașul sper că va avea foarte mult de câștigat. Bineînțeles, în primul rând, cei care vor beneficia de acest spațiu, artiștii, pentru că lor li se adresează tot, vor avea o colonie descrisă spre întreaga lume. Asta, de fapt,
și-au și dorit cei din conducerea UAP-ului ca să poată să țină niște expoziții de înaltă ținută. Sper că acum în acest proiect vor avea acest cadru în care poți să expui în mai multe feluri, să ai și sală media, să ai o sonorizare așa cum trebuie să o ai în zilele noastre, să poți să ai și spații de instalații și, bineînțeles, niște rezidențe care dau tot confortul unor artiști care ar rezida la Baia Mare pe perioadă determinată și ar fi inspirați să lucreze în această colonie. Ce ne-am dorit prin acest proiect a fost tocmai deschiderea aceasta spre lumea actuală, în care să cuprindă această circulație de repere actuale, culturale și care poate să ajungă și la Baia Mare, poate să creeze o deschidere pentru public, poate să educe publicul băimărean, să-l reeduce și să-l resensibilizeze pentru partea de creație, pentru întâlnirea cu artistul, începând cu proiecte educaționale pentru copii care să vină la colonie să lucreze cu artiștii, tinerii, toți iubitorii de artă care vor dori să lucreze într-un alt fel de mediu. Această colonie se înscrie în dimensiunea culturală europeană pe care a avut-o cândva și merită să o aibă în continuare.